Nu m-am răzgândit, niciodată n-am spus sau scris că nu o să vin la comisie. Eu am fost invitat miercuri la ora 3 printr-un SMS, în care se spunea că trebuie să vin astăzi la ora 11. Și eu tot printr-un SMS am întrebat cine plătește toată distracția. Și pentru cine că v-a plătit? Cine se distrează trebuie să și plătească, cel puțin așa știu eu. Și nu mi s-a mai răspuns nimic. Drept urmare, nu știu cine a tras concluzia că nu vreau să mă prezint la comisie sau că refuz, sau că m-am gândit să nu mă prezint și că m-am răzgândit, nu. Văzând ieri că toată lumea e cam pe direcția asta, am scris azi dimineață un nou SMS, eu, și am spus, dom'le, cum a rămas? Și mi s-a spus că dacă fac nu știu ce cereri și așa mai departe, o să-mi plătească Senatul, ceea ce nu ăsta era scopul, că eu nu am o problemă cu plătitul, am o problemă cu modul în care să fac lucrurile astea, pentru că poate altcineva n-are chef să vină de la Suceava când îi sănăzare oricui ca să fie întrebat, chemat și așa mai departe. Cred că o să le fie lor greu să audă răspunsurile mele, dar mie nu mi-e greu să răspund la nicio întrebare. Mie mi-e foarte clar cu ce se ocupă această comisie. Cu a face publicitate pentru membrii, pentru pozițiile lor și așa mai departe. Numai că am să vă aduc aminte o mică istorie. Prin 1997-98, ceva de genul ăsta, s-a făcut o comisie pentru corupție, de luptă împotriva corupției, vașnică, groaznică. Și președinte s-a chinuit foarte mult să ajungă Ioan Mureșan. Pentru că era vorba de corupție și pe vremea aia era un serial italienesc Mano Puliti, Mâinile Curate, și era un procuror pe acolo, Tano Caridi, s-a spus multă vreme lui Ioan Mureșan, Tano Caridi. După care, cred că a fost condamnat la 7 ani, tocmai pentru corupție. Nu numai el, a mai fost un membru din comisie care a pățit o chestie asta. Deci, atenție cu comisiile, că se pot întâmpla tot felul de lucruri. Distracția asta cu comisiile se vede de 25-6 de ani pe aici. Și atâta vreme cât nu se fac lucruri serioase, rămâne o distracție. Adică, rămâne ideea că a lansat cineva așa un subiect. Știți că subiectul, n-am înțeles, a fost lansat de un ziarist sau de un specialist în campanie electorală? Că eu înțeleg că era vorba de un specialist în campanie electorală. Pe vremea aia, da. Pe nicio vreme, că el n-a avut niciodată niciun habar despre campania electorală, că nu poți să fii consultant în campanie electorală când tu niciodată n-ai făcut nicio campanie, n-ai candidat, n-ai nicio... Așa, de chichi. Dar eu știu tarifele. Știu tarifele și nu mi-aduc aminte să-l fi întrebat cineva dintre dumneavoastră, așa, între colegi jurnaliști. Dom'le, dar acolo când te-ai dus, ce erai? La întâlnirea aia, ți-a plăcut? Zis că era cu domnul Băsescu. Nu, ce era? Consultant. Așa, și banii? Impozitele? A? A, l-a păi plătit pe DL-ul? Stați un pic. Nu știu, trebuie să-l întrebați pe el. Trebuie să-l întrebați pe el.